rugăciunea ca fiind... Am putea face paralela între gândire și rugăciune, în sensul că gândirea este gestul științei prin excelență și rugăciunea este gestul teologiei prin excelență. Este chiar teologia, de fapt. Însă cuvântul invenție este un cuvânt foarte precis în știință. În sensul că este o bulversare a lucrurilor care se știau până atunci printr-un gest de creativitate care depășește continuarea liniară cu mintea cunoștințelor de până atunci. Ori dacă vrem, toată teologia este, să fim prudenți cu cuvintele, dar este un gest de creativitate continuă, în sensul că Dumnezeu, prin harul lui, dă omului ceea ce nu se așteaptă. Tot timpul până la urmă. Astfel încât omul este proiectat într-un mod de a fi altul decât ceea ce ar fi îngăduit puterea minții lui. Însă nu este invenție în sensul de creativitate strict omenească în niciun caz, ci pur și simplu lucrarea lui Dumnezeu în om este o descoperire, cuvântul este și mai bun poate, deși termenul de descoperire se folosește alături de cel de invenție, este o descoperire pe care Dumnezeu o face omul, dar în mod continuu. Vedeți, în artă, de exemplu, este foarte simpatic că artiștii, mai ales cei contemporani, caută ineditul. Caută să scoată ceva nou. Vedeți că și Arhimandritul Sofronie vorbește de nou. Dar care e noul Arhimandritului Sofronie? Este noul care răspunde unei probleme de mântuire aici și acum, presante. Cum mă mântuiesc eu, omul de azi? Și Dumnezeu răspunde într-un chip în care nu a răspuns în alt veac. Pe de o parte este vechiul, în sensul că oamenii de la început se mântuiesc cumva la fel. Pe de altă parte este noul, pentru că omul de acum se mântuiește într-un chip care ține cont de realitatea pe care o trăiește în acest veac. Mare taină. Deci, noul este prezent în fiecare clipă pe care Harul lui Dumnezeu o aduce în fiecare din noi în parte. Dar la măsuri foarte mari acest nou, care e o invenție cumva a lui Dumnezeu adresată omului, dacă o descoperire, cuvântul mai bun e descoperire, Dumnezeu face niște descoperiri care țintesc deopotrivă pe toți oameni, cum a făcut în Arhimandritul Sofronie, cu niște cuvinte care dau acest iubesc de ce există. Extraordinar, nu găsim acest cuvânt. Până atunci. Sau eu nu știu cel puțin. Sfântul Siluan ține mintea în iad și nu deznătăjduit. Da? Scopul vieții creștine e dobândirea Harului Sfântului Duh. Aceste cuvinte sunt adresate omului, adică umanității întregi, în fiecare veac, pentru nevoia respectivă. Și ele sunt niște lucruri bulversante pentru înțelegerea teologică a omului. Pentru că îi dă, într-un veac anume, cheia, cum să se strecoare din toate piedicile acestea iraționale și toate perversiunile de tot felul ale chipului Dumnezeu de a căuta, de a fi, dacă putem să spunem, și îi dă omului soluția să se strecoare prin toate piedicile și capcanele. Gest fără de care omul nu știu dacă s-ar strecura. Nu știu dacă și-ar găsi mântuirea. Cam atât. Am o întrebare legată de încredere de data asta. Dacă vorbeați, spre exemplu, de Sfântul Serafim de Salve, Da. Reperul lui de a rămâne, cum să zic eu, puternic în credința lui, era discuția cu Dumnezeu, că avea convingerea că într-adevăr e pe drumul cel bun. Era într-un cadru care îi permitea lucruri de genul ăsta. Deci am senzația că în lumea de astăzi lipsesc anumite repere. Nu am citatul, nu meu reper, e mai mult. Nu am citatul din Arhimandritul Sofronie, dar spune foarte frumos la un moment dat. Că experimentând prezența lui Dumnezeu, adică Harul lui Dumnezeu, și să înțelegem că, așa cum era și în trecut și astăzi, omul este chemat la această experiență nemijlocită. Nu există teologie fără să se atingă Harul lui Dumnezeu de mine. Deci pentru mintea omului care se referă strict la reperele intelectuale, dacă nu se întâmplă ceva în inima lui, în inima în special pentru că inima se deschide, cumva, să-l atingă Harul lui Dumnezeu, niciodată nu va înțelege nimic din teologie. Sunt două universuri complet distincte. Dar poate să facă el și știință. Nu ne încurcăm de acest lucru. Dacă cumva Dumnezeu se atinge de el, se întâmplă ceva cu omul acesta și îl deschide experiențe, inima lui, simțurile lui duhovnicești se deschid spre a primi ceea ce trebuie. De aceea îl evocam acum un pic de timp pe Blaise Pascal. Blaise Pascal trăiește
O experiență pe care eu personal, așa, subiectiv, o cred adevărată în sensul că în reverul hainei lui a fost găsit acel bilet în care spune, vorbește foc și de pace, o stare de negrăită pace, de negrăită bucurie și așa mai departe. Păi aia este, și spune Dumnezeu, dar Dumnezeu nu al filozofilor. Deci el are încredințarea lăuntrică, dar încredințarea lăuntrică este absolută în el. Și spune Arhimandrit Sofronie că pe măsură ce omul se deschide prin această contemplare, venită prin pocăință, ajunge încetul cu încetul la măsuri tot mai mari, până la, spune așa, certitudinea intuitivă, pe de altă parte, că nu este exercițiu logic, intuitivă a prezenței lui Dumnezeu, dar ajunge la certitudine. Deci, pe măsură ce omul se înduhovnicește, totul devine transparent. Dumnezeu este realitatea pe care o atinge. De ce spun Sfinții Apostoli? Ceea ce ochii noștri au văzut, ceea ce urechile noastre au auzit, ceea ce mâinile noastre au pipăit, aceasta vă vestim. Ne vestesc oare un om istoric pe care îl numea Iisus Hristos? Sau ne vestesc ceea ce spune prologul de la Evanghelia lui Ioan ca fiind Fiul lui Dumnezeu întrupat? Deci, lumea de azi, așa cum spui, neavând experiența duhovnicească sau neștiind chiar că există o experiență duhovnicească, vorbește din ale ei și dă mărturie în sensul Duhului Lumii, care nu neapărat este împărtășire din Duhul lui Dumnezeu. Iar atenția mea către Dumnezeu mă poate duce încetul cu încetul la a experimenta și a mă face și eu. Și revin iar la Sfântul Serafim de Saru care spune mântuiește-te tu și se vor mântui mii în jurul tău. Sau liniștește-te tu, se vor liniști mii în jurul tău. În sensul de mântuiește. Adică, dacă eu mă fac organ al Harului lui Dumnezeu, ceilalți vor beneficia de această prezență mântuitoare. Se vor aprinde și ei.